Sorinel. Azi ne jucăm Vice City. Apăsați și voi pe butonajul ăla de like, subscribe și multe altele. Hai să dăm drumul. Vreau să încep de la level 0 până la level mare. De așa am un icon mare care am level 70 fix. 70. Aici e bine, tot ok. Aici e bine și aici mai mult îmi fac ăștia grepturi la ăla. Da, depinde cu ce vreți voi să începem. Da, avem așa. Să luăm pe ăsta. Hai să ieșim de pe cont. Așa. Și uitați, vă dau și un cod. Uitați. Ok. Asta e codul, eu l-am băgat, dar băgați-l voi că eu l-am băgat de așa și nu m-am dat voi să-l bag. Vă dă o mașină, vă dă 350.000. Vă dă arma asta care o am eu în mână. Și vă dă mașina asta, eu m-am vândut-o. Stați așa să vă dau. Vă dă mașina. Vă dă mașina asta. Și cu asta 99. Da? Să nu vă aud. Vedeți? Da, ne mutăm pe alt cont și vă arăt codul. Așa am ieșit de pe contul ăla. Îi băgăm nume. Îi băgăm. Și acum atunci când ne băgăm. Așa, vedeți. Am level 1. Vedeți? Frumos, ok? Acum dăm aici. Să vă arăt și codul cum merge, ok? Vedeți codul? Putem să vindeți mașina. Ia să vedem aici. Avem multe mașini. O să ajung la un level mare, fără să bag nimic, am nici bani. Vreau să ajung ca un cont normal, ok? Da, să avem mașina aici. O facem cum vrem noi. Da, noi ne motivăm acum și pe bani și pe mașini. Dar că mașina pe bani. Așa. Următorul. Luăm aici. Și dăm play. Ne luăm ce? Bă, m-auziți, bă? Ca să ne dă ăștia mișto, bă. Bă, dați-mi și mie o mașină, vă rog. Nu merge. Hai să luăm asta. Ca să mi spune bă, o să vă fac și tutorial cum să instalați jocuri din ăștia, știți? O să prezentez prea mult, scuzați-mă. Mai văd și așa. O să vă arăt multe jocuri faine, sper să vă placă. Sper că apreciați tot succesul care fac eu pentru voi, toată munca care o fac eu pentru voi. Haideți să luăm ce mai e asta. Bă, e un ce frumos, ok?
cred că nu chiar. O să continu seria asta. Cred că nu o să bag până mâine, știi? Trebuie să mai dormim și noi, că, na, ne ducem la școală, știu cum este să fii la școală. Că nu sunt nebun ca să nu știu. Știu că și eu am fost la școală. Luăm pe aici. Scuzați-mă. Sper să luăm 19. Eu îi dau cu tot ca să iau ăștia. O, mie! Noi ne dăm jos. Dau pizza la om. Bă, văd că e bine la lăsăm. Bine, bun, bun. Văd că chiar nu fac nici mai nu știu bine. Eu sunt singurul român care face vloguri pe VST românești. Da. Sunt mai mulți oameni din ăștia, știu, care vorbesc în altă limbă, dar n-am văzut niciun om ca să se joacă VST și filmează vloguri pentru voi, cum ar fi eu, să vorbești română. Nu știu. Și vă las și un link aici în descriere. O să vă las și codul și numele jocului. Mamă, câți bani au ieșit? Dă-l-am acum jos. Vezi, omul? Dacă i-aș da acum un pun. Vezi că merge bine. Și vă rog frumos, dați și vă un like, că nu vă doare mâna. Ori un subscribe, vă rog frumos. Un subscribe. Vă arăt și cod. Și din ăștia, dar... Uite, dacă strângem la videoclipul ăsta 30 de like-uri, 30 de like-uri și 50 de follow-uri, de abonați, scuzați-mă, de abonați, vă promit că facem un tutorial cum să vă zic eu, un fel de din ăștia, dar un tutorial cu jocuri care lasă voi, cum să instalați. Poate am eu jocurile alea, poate nu am. Și dacă sunt multe susținere din partea voastră, vă promit că vă dau ăștia. Și sper că o să vă placă în continuare videoclipurile mele care postez în continuare. Visul meu o să ajung vlogger. Dacă voi vreți să-mi deprimiți visul, apăsați și voi pe subscribe. Poate facem o zi, vorbim mai cu ChatGPT, poate facem. Și vă arăt și cum să instalați ChatGPT. Și vă arăt tot. Dacă strângem la videoclipul ăsta 50 de like-uri și 50 de abonați, vă promit că vă arăt cum să vorbești cu ChatGPT și el îți răspunde. Dar trebuie să faceți ceva motivație pentru el. Așa că hai. Dăm aici. Poftim. Nu știu ce le vor fac acum. Cred că fabrică 5. O să cumpăr și o mașină. O să o tunez. Vedem pe roată frumos. Așa.
Aproape fac level 5. Nu dacă vreți să continui seria cu Vice City. Și o să fac și videoclipul ăla cu... Cred că mâine o să-l fac. Mâine o să-l bag. Sper să vă placă videoclipul astăzi. Unde vă dau și o bagă ăsta. Și... Mama, s-a aruncat înapoi ea. Nu mă, undeva unde nu vine niciun. Nu mergem sus. Bă, ne luăm după asta, îmi dau demisia și luăm mașină și mergem. Bă, aici e mafie, vere. Poate mi-au copyright. Cum ar fi să-mi dau videoclipul jos. De pe canal. O fie aiurea din partea. Uite, băi. De vărcini și de muzică. Moment, că fac un... Ba, am avut un cont mare, am băgat o grămadă de bani în contul ăla. Adevărat, nu că așa, mai de pe joc. Adevărat. Știi? Știi, nu văd că nu am să las. Oh! Mai vorbim și cu oameni pe joc. Sper să se vadă bine. Gata, hai că ne dăm demisia. 7 bițe m-am dus. Așa. Acum poate îmi dă și mie niște bani, oameni. Băiatul! Nu te-am ajutat că Bă, băieți, îmi dați și mie niște bani. Bă, îmi dați și mie niște bani. Hai să ne luăm nouă mașină, băi și fete. Uite, ce ziceți asta? Știu că nu e o mașină foarte bună, dar na. Atâta pot să zic, na. Dacă vreți BMW M2. Dați și voi like-uri acolo. Să băgăm niște bani în joc. Aici băgăm niște bani în joc. Că dați bani. Vă dați like-uri. Bă, dacă strângem like-uri, vă promit că bag bani în joc. Bă, da mașina, ieșim de pe joc, băieți. Bă, băieți și fete, atât
Atât a fost și videoclipul pe astăzi. Sper că v-a plăcut, nu uitați de un like, subscribe și multe altele.